găsit tuturor la horoscopul lunii martie 2021. În martie 2021, peștii vor avea multe surprize plăcute. Stelele se vor alinia astfel încât norocul să vă zâmbească în fiecare zi. Profitați de perioada pozitivă pentru a profita la maxim de ea. Peștii așteaptă o mulțime de plăceri, atât în viața personală, cât și în domeniul profesional. Peștii se vor remarca cu siguranță la locul de muncă, deci puteți începe să faceți față unor provocări mult mai serioase decât înainte. Nu trebuie să vă temeți de eșec, chiar dacă nu totul merge perfect, majoritatea sarcinilor vor fi îndeplinite la un standard satisfăcător. De asemenea, relațiile amoroase vor merge foarte bine. Va trebui doar să fiți atenți, să nu reacționați excesiv la evenimente dificile. Ați putea fi hipersensibil luna aceasta. Veți fi adesea tentați să vă asumați mai multe proiecte simultan. Obsedați de ideea că ați venit prea târziu pe această lume. Soarele va fi în prima casă pentru cea mai mare parte a acestei luni. Acest fapt va duce la atenția reprezentanților semnului Pești asupra propriei persoane și îi poate face puțin egoiști. Dar vestea bună e că în această lună veți fi plini de energie vitală și nu veți avea nici cel mai mic motiv pentru a vă îndoi de propriile forțe. Nu trebuie să vă fie frică să luați inițiativa. Amintiți-vă că puteți depăși aproape orice obstacol acum. Mulți dintre voi în martie 2021 vor putea obține succes în aproape orice domeniu al vieții, atât pe plan profesional cât și pe plan amoros, oriunde veți fi câștigători. Iar atitudinea voastră optimistă și gândirea pozitivă vor deveni un factor inspirator pentru cei din jur. Peștilor li se recomandă să-și dezvăluie potențialul, să își investească toată puterea și timpul liber în atingerea obiectivelor. Profitați așadar de șansa din martie pentru a demonstra altora că sunteți talentați, plini de idei interesante pe care cei dragi, prieteni și colegii voștri vor fi încântați să le susțină. Începutul primăverii va fi favorabil și pentru acei pești a căror viață este ambiguă. Căutați un loc de muncă nou sau un nou partener. Martie 2021 este momentul pentru activarea peștilor. Luptați împotriva lenei, ceea ce vă face să pierdeți în mod regulat oportunitățile de a deschide un orizont de perspective care schimbă viața. Începutul și mijlocul lunii martie este momentul în care mintea voastră va fi complet ocupată cu gândurile de a căuta surse suplimentare de venit. Cu siguranță nu veți deveni neglijenți, veți avea puterea să vă gândiți cu atenție la fiecare dintre imaginile voastre. Graficul cheltuielilor din luna martie ar trebui mărit dacă este fundamental ca voi să arătați uimitor. Cu cât arătați mai bine, cu atât aveți mai multe șanse să vă îmbunătățiți viața personală la începutul primăverii. Pe de altă parte, nu vă puteți baza doar pe aspect. În luna martie se recomandă să deveniți mai blânzi și mai curtenitori. Aceasta este o garanție că nu veți fi lipsiți de atenția sexului opus. Aceasta este o veste minunată pentru inimile singure. Vor avea o șansă reală de a-și schimba radical viața, de a-și lăsa partenerul ideal să intre în ea. Dragoste la prima vedere pentru mulți care sunt singuri. O idee se înfiripă în minte să vă căsătoriți cât mai curând posibil, dar fiți atenți, fără grabă, lăsați să treacă puțin timp înainte de a lua o decizie irevocabilă. Pentru acei dintre voi care sunt deja într-o relație sau chiar căsătoriți, nu va fi deprisos să fiți atenți în luna martie. Nu trebuie să cădeți în slăbiciune și să începeți o aventură din plictiseală. Iar după ce ați decis să vă înșelați jumătatea, nu vă gândiți că trădarea va rămâne un secret.
Partenerul va ști cu siguranță despre aceasta și cu siguranță își va exprima părerea despre tot ce se întâmplă. Este posibil ca povestea voastră de dragoste să se încheie în cele din urmă. Până la sfârșitul lunii martie 2021, problemele de dragoste vor dispărea în fundal, lăsând loc sferelor financiare și sociale. Dacă dispuneți de o sumă de bani, puteți să cheltuiți pentru organizarea de evenimente culturale, sociale, reproiectarea casei voastre, cumpărarea de bunuri de lux. Este o idee să investești bani în aspectul tău. Și o opțiune alternativă este asistența financiară pentru cei dragi. Reprezentanții semnului Pești la începutul lunii vor avea nu numai un intelect dezvoltat, ci și o bună imaginație. Dacă utilizați corect această conexiune puternică, este posibil să aveți câteva idei unice la începutul lunii martie care vă vor ajuta să obțineți un succes semnificativ în afacerea voastră. Cu toate acestea, pentru a le pune în aplicare, este posibil să aveți nevoie de cunoștințe suplimentare. Prin urmare, în a doua jumătate a lunii, peștilor li se recomandă să se înscrie la cursuri de reformare sau pot de asemenea să înceapă o formare independentă folosind oportunități și materiale disponibile. Și căutarea cunoașterii va fi susținută de entuziasmul, persistența și curiozitatea voastră. În martie 2021, peștii sunt sfătuiți să își asculte intuiția. Aveți încredere în vocea voastră interioară și purtați un dialog cu voi înșivă mai des. Urmați chemarea inimii voastre, care acum vă va face să ajungeți la fundul tuturor secretelor. Pentru a face acest lucru, va trebui să ieșiți din zona voastră de confort, să călătoriți mult, să efectuați cercetări independente și multe altele. Munca în echipă în martie 2021 nu este cea mai bună opțiune. Acum mizați-vă pe munca individuală. Solitudinea va face beneficii în astfel de condiții. În paralel cu implementarea unor proiecte grandioase, puteți lucra asupra voastră, îmbunătățindu-vă la nivel spiritual și intelectual. Planeta Mercur vă va face viața de zi cu zi uimitoare și chiar bizară, întâlniri interesante, cunoștințe, evenimente care nu te pot amuza. Deschideți-vă la tot ce este nou. Spuneți da ofertelor de a pleca într-o călătorie neplanificată. Nu vă fie teamă să abordați creativ lucrarea obișnuită, să generați și să implementați idei noi. Peștii vor simți sprijinul norocului, cu care se garantează un progres impresionant. Restul lunii pentru pești se caracterizează printr-o intensificare în sfera afacerilor. Veți deveni curioși, încrezători, agili și prin urmare capabili să reacționați la timp la ceea ce se întâmplă. Oamenii din jurul vostru vor fi încântați de inteligența voastră în luna martie, de dorința voastră de a vă exprima în cele mai originale moduri. Și acum, un spirit sănătos de competiție va deveni și mai pronunțat. Faceți tot ce puteți, dar nu uitați să faceți o pauză din când în când pentru a fi mai productivi. Luați pauze pentru a respira. Faceți-vă timp și pentru cei dragi. În caz contrar, veți deveni nervoși și iritabili și în astfel de condiții este ușor să vă abateți, să începeți să discutați mai mult decât să faceți ceva. În domeniul financiar, martie este momentul să reflectezi asupra atitudinii tale față de bani. Amintiți-vă că îi puteți câștiga în diferite moduri. Un accent pe aspect, popularitate și statut ridicat poate fi, de asemenea, util pentru construirea de capital. Investiți bani în imagine, faceți publicitate și un venit impresionant nu vă va face să așteptați prea mult timp.
Spre sfârșitul lunii este posibil ca îngrijorările să se acumuleze în această perioadă. Cu greu veți avea un sentiment al realității, așa că veți fi tentați să cheltuiți sume prea mari de bani în timpul liber. Asigurați-vă că păstrați un echilibru bun în toate lucrurile. Și, atenție, feriți-vă de o capcană care v-ar putea fi pusă cu o promisiune sau cu un angajament care ar putea fi stors de la voi, ceea ce va duce la pierderi considerabile de bani. Fii echilibrat și, mai presus de toate, nu finanța o afacere aventuroasă. Abțineți-vă de la pariuri mari pe jocuri de noroc, deoarece nu pare că sunteți foarte favorizați în aceste zile. La începutul primăverii se va cheltui multă energie pentru amenajarea unui cuib de familie. Unii vor începe reconstrucția casei, alții renovări grandioase, iar alții rearanjarea mobilierului sau reînnoirea acestuia. Martie 2021 este un moment minunat pentru descoperirea de sine, pentru a învăța despre tradițiile de orice fel. La nivel energetic, peștii sunt suficient de puternici pentru a încerca să reînvie memoria karmică a trecutului. Într-un fel sau altul, ar trebui acordată mai multă atenție practicilor spirituale. Lucrați de acasă în martie, dacă este posibil. În acest fel, vă veți aloca timp pentru a rezolva problemele legate de imobiliare pe care unii dintre rudele voastre le susțin. Pentru a nu suferi de epuizare mentală și fizică, până la sfârșitul lunii, începeți să mâncați bine. Activitățile sportive, exercițiile fizice ușoare, acasă, de asemenea, nu vor fi de prisos pentru voi.